Asta e și bine v-am găsit pe care nu știu de tu. Astăzi eu și Denisa, sora mea Denisa, o să fac și pentru voi. Astăzi eu, sora mea Denisa, o să fac și voi. Ce caută? Cam nu dice. Cam, nu știi asta? De că tu jucam cu banii asat. Asat dar cu banii. Care să fac să și Iucu ăsta. Pentru banii este, nu știu sau că. Haideți să prindem, haideți să vedem. Hai camera. Și tu stai tu să auzi că bani se strigă. 3, 2, 1 și... Aici este sărac și aici bogat. Da, hai, 3, 2, 1 și... Ce să zic? Și hai de Adis. Acum și eu fac să mă aud casa. 3, 2, 1 și... Sărac! Sărac! Este, a strigat! Eu să fiu bogat. Și... Dă cu bani! Îți cafea și cu mine. Hai, găsit-o! Da, cu văg. Deci te-a făcut cu văg canan. Stai și faci să văg. Hai, pape, cu mine. Hai să dați mă asta. Toate soie, toate apele, două spate de carate. În spate meu. Cu văg, canal, stai tu. El cuvânt, a stat cu canal. Astăzi să faci pe tu vogă sau cam cu bani. Să faci sau cam cu bani, așa, da? Da, unde bani? Aici. Aici. Și are două este. Și ăsta, închese sau ca așa. Da, ăsta. Care este și face pe tu vogă. Este sunt banii. Asta sunt banii mei. Pe tu aici, pe tu vogă, caramel, o să dăm camera. Noi jucăm cu bebelușul fals. 3, 2, 1. Să-l prindem. 2, 1 și... Am prins încă o dată. Hai, se put. L-am prins. Prins așa? Încă o dată. Hai, sus să dai. 3, 2, 1 și... Pe jos dă! 1 și... Pe jos dă! N-am făcut pe canal. L-am prins. Astăzi să aruncăm o bebeluș. 3, 2, 1 și... Unde? Nu l-ai prins, hai încă o dată. Haide, și așa. Camera. Adică 3, 2, 1 și... L-ai Este strigat! Este. Cătura. 3, 2, 1 și... Este strigat cu vogă. Făcut caramel, este de YouTube. Nu știu care tău. Da, Satoria. Și Adrian Bose are și YouTube, are și Facebook, și are TikTok, și are Instagram, și are WhatsApp, și are YouTube, și are Facebook, și Instagram, și WhatsApp, și TikTok. Scriți comentarii să poveste lucrul asta. Să ca așa. Ia uite! Da săracu! Zi! Amândoi de zi! Zi! Ia uite! Te da săracu! Calma, stai tu. Și-ți dau so. Iacă! Și dacă îți aruncat banii... Hai să vă arăt ceva. Și da, ăsta lecheta. Și ta viitoare. Și are Pa, pa! bună. Și ta viitoare. Pa, pa! Hai saltare prieteni și bine v-a găsit pe canalul de YouTube. Episod este Adrian Bose. Astăzi o fac să vogă, jucăm cu miza și cu pareta, facem o vogă canal de YouTube. Dacă încă te scrie și
Te vlog canal de YouTube. Astăzi partea a doua ca să vlog canal meu de YouTube. Uitați așa. Și astăzi am o mijă de asta. De frumos să fac așa cu mija. De o vlog canal de YouTube. Să fac să aveți o porta voastră. A făcut o vlogul canal de YouTube. Hai să pună. Ia tabă. Gata, a făcut o vlog canal de YouTube. Cum să da porta de voastră cu fotbalistul. A făcut pe canal de YouTube. Și astăzi, hai să dăm. Ia porta. 3, 2, 1. Gol! A strigat-o fotbalistul și a dat de sute. Ia porta voastră. Cum s-o dat astăzi pe scarană? Cum s-o dat? Ia porta voastră. Hai să jucăm o vlog. Și astăzi o vlog ca de tu. Uitați-ți, am două paieta și mai este cu două mije. Și astăzi pe scarană am și uitați-ți și am și două pe paieta și a făcut o vlog ca de tu. Hai să pună, ia tabă. Gata. Și astăzi a făcut o vlog canalul de YouTube. Astăzi se face cu miza. Uitați-ți cu miza și cu paieta. Și o vlog canal de YouTube. Hai să dai una treabă. 3, 2, 1 și... Bine a făcut vlog. Bine, mă băieți și fete, astăzi a făcut o vlog pe canal de YouTube. Dacă bine făcut o vlog pe canal de YouTube. Bine, sper a făcut o vlog pe canal de YouTube. Dacă încă te scrie YouTube, Facebook, Instagram, Gem, TikTok, fiecare a făcut o vlog pe canal de YouTube. Zim, i-am zim, i David, pa, pa!